dintre câte merg sau zboară pe pământul de sub soare, vreau să vă prezint în față păsările migratoare. Rândunicile și barza, cocostârcii sau cocorii și atâtea alte soiuri care sfredelează norii. Păsări care nu rezistă unde bate vântul rece. De aceea ele pleacă până unde iarna trece. Dinspre cele patru puncte milioane vin în zbor, spre căldura tropicală până la ecuator. Multe însă dintre ele, după zborul depărtat, peste mările albastre, au căzut sau înnecat. Însă cele optimiste, deși obosite tare, au zburat mai sus de valuri până dincolo de mare și apoi pline de speranță și voință ciripiră. Africa ținuturi calde și prin ramuri odihniră. Și trăiră multe zile, până cineva le-a spus, păsărele călătoare, iarna a trecut, s-a dus, cuiburile vă așteaptă pregătite din oroi și din bețe și din pene să vă întoarceți înapoi. Este luna mai și iunie, vă așteaptă a voastră țară. Și din nou peste albastrul apelor mulțim zborară și pe stâlpii de pe uliți, și prin vechiul coridor se opriră fiecare pe la cuiburile lor. Și trăiră multe zile fericite, până când vocea tainică le spuse, vine iarna în curând și ținură conferințe, sfaturi pentru noul zbor, dar și ciorile și corbii au pătruns la sfatul lor. Vom pleca spre o altă țară, vom zbura spre un nou ținut, Însă, ciorile și corbii au zâmbit și n-au crezut. Să mai fie altă țară, alte lumi, vă înșelați. E mai bine să rămâneți printre noi, să nu plecați. Pui cu gălbenuș la gură care v-ați născut la noi. Cine v-a vrăjit că este și viață de apoi? Nu ne înșelăm, răspunde credinciosul umilit. Gândul despre veșnicie, Dumnezeu l-a dăruit. Mai avem și alte surse. Duhul Sfânt venit de sus ne-a descoperit mărirea strălucirii lui Isus, care, te cu profeți, vorbește despre Africa mereu. Deținutul fără moarte, sus în cer la Dumnezeu. Nu ne înșelăm, fiți siguri, Domnul de la început a lăsat frăgăduința despre celălalt ținut. Migratoarele surate, așadar, ne dau îndemnul ca să urmărim smochinul care pentru noi e semnul. Cine a venit de acolo strigă unii corbi mereu, dar Mântuitorul Lumii vine de la Dumnezeu. El ne-a revelat frumosul despre celelalte zări, cei aleși, spre locuri sfinte, trec peste furtuni și mări. Unii biruie, salută țărmul celălalt dorit, pe când alții printre valuri și furtuna au pierit. După cum este și vorba versului Emineșcian despre unele catarge scufundate în ocean, dintre sute de catarge care lasă malurile, câte oare vor sparge vânturile, valurile? Dintre cât spre cer porniră, cât se ajunge vor și sus? Că și iubirea pentru lume ne desparte de Isus. Păsărele călătoare înspre celelalte zări, deșteptați-vă, e timpul, nu mai stați nepăsători. Strângeți bob cu bob cuvântul ca să rezistați în zbor peste marea cu furtună până dincolo de nor. Adăpați-vă din apa râului cristalizat, din puterea cinzecimii care curge neîncetat. Stați mereu în priveghere, stăruiți în rugăciuni, Că și pe calea mântuirii vin necazuri, vin furtuni. Nu descurajați pe cale, nu vă înfricați nici când. Iată, țărmul e aproape, vom ajunge în curând. Cerul este plin cu stele, cu lumină, cu miraj. Mergeți numai înainte prin credință și curaj. Treacă cei din urmă în frunte, cum se schimbă și cocorii, ca să taie vântul rece, rând pe rând predicatorii să nu fie numai unul capitan la infinit. Lasă-i și pe alții, frate, dacă tu ai obosit. E o adevărată vrajă să le vezi cum trec în zbor șirurile călătoare pe deasupra munților și cântând se fiecare mai aproape, fâlfâind din aripioare peste munți și peste ape. Să cântăm, parcă ne cheamă, să cântăm când drumul e greu, înspre ținta mult dorită, glorie lui Dumnezeu. Vreascurile adunate, cuibul nostru de pământ se va dărâma, dar Domnul pregătește altul sfânt. Printre pomii fericirii El ne pregătește locul, căci aici nu-i mult și iată, va veni sfârșitul focul ca să pedepsească ulii, corbii care au râs mereu de cuvântul pocăință, de cuvântul Dumnezeu. Doamne, fă-ne păsărele pregătite pentru zbor, înspre vulturul cel veșnic care va veni pe nor. Dă-ne tu aripi maiestre, să zburăm în infinit. Binecuvântează, Doamne, fiecare mântuit. Ancorează-ne la țărmul strălucirilor de sus, prin credință, prin nădejde. Renoviar a lui Amém.